Via Transilvanica este un proiect care trebuie mediatizat, avem datoria noi ca ziariști, să-l mediatizăm, să-l popularizăm, pentru că este un mare câștig din punct de vedere al turismului pentru județul nostru și cu siguranță în anii ce vor urma va aduce beneficii în primul rând locuitorilor din zonă și implicit întregului județ Suceava. În final au luat legătura cu minunații oameni de la Tășuleasa Social și am ajuns astfel să demarăm această săptămână Via Transilvanica. Consiliul Județean Suceava nu putea să lipsească de la un astfel de eveniment, un eveniment de promovare acestui proiect, în care, știm cu toții, meritul principal este al fraților Rușeriu, chiar dacă, să spunem așa, idei de a promova sau de a iniția astfel de proiecte au mai fost, este acesta un proiect care, iată, prinde viață. Și cum discutam și cu Alinu Șeriu ceva momente în urmă, viață nu există fără povești de viață, povești de traseu. Aș vrea doar să spun și aici, public și față cu presa, că prezența mea este și, să spunem, un angajament al Consiliului Județean și al administrației locale. Sunt aici prezenți o parte din primare care, să spunem, beneficiază de acest traseu, primari care s-au implicat și se vor implica pentru că acest traseu să fie, cel puțin pe partea de județ Suceava, pe partea de Bucovina, cel mai activ și cel mai interesant, cel mai important, să spunem așa. Am avut șansa și plăcerea ca pe teritoriul comunii Fundul Moldovei să-l fac personal împreună cu Tibi, parte cu mașina, parte pe jos, toți cei 14 km și să stabilim cele 14 borne de pe teritoriul comunei Fundul Moldovei. Este un proiect frumos, este un proiect care începe să-și arate roadele, să-și arate eficiența pentru localitățile prin care trece. Am fost foarte plăcut impresionat în decursul acestui an, deși a fost un an destul de greu, chiar a fost pus în valoare și este foarte plăcut să vezi mulți turiști, mulți doritori de drumeție care fac și trec cu plăcere pe acest traseu. Pentru a marca săptămâna Via Transilvanica la Suceava, Tășuleasa Social a imaginat în centrul municipiului un scurt traseu de la vechi la nou, cu trei borne specifice rutei Via Transilvanica, împânzit cu fotografii surprinse în Bucovina de Suceava Club. Să vă imaginați că plecați pe această Via Transilvanica. Alex Burlacu, cum am zis, el este aici, numai este mai timid. Aici a încercat pentru fiecare să deschidă o ușă. Cam pe la mijlocul traseului, acolo unde se îmbină cumva vechiul și nou, în ceea ce privește aceste cadre destul de solide, care la un moment dat o să fie adăposturi pe Via Transilvanica. Ele, cu acoperișul de rigoare în acest moment, au rolul de a ajuta pe sculptori să lucreze în condiții fără să-i ploaie sau să-i bată soarele. Dar după ce se termină acest proiect, bineînțeles că ele își vor lua locul ca și locuri de odihnă pe Via Transilvanica, deci acolo unde nouul se îmbină cu vechiul, acolo este o sculptură care înfățișează cultura de la Cucuteni și asta mie mi se pare că este foarte, foarte important și interesant, ca în aceste pietre să punem ce este mai bun și ce este mai valoros de la toți românii. Și ultima piatră pe care am reușit noi să o aducem aici, să nu uitați, ea este fiecare de 230 de kilograme, este o tăbliță de la Tărtăria. Sunt celebrele tăblițe de la Tărtăria care au fost descoperite ca și motive pe o casă din Bucovina. Adică de când e lumea și pământul, cumva cultura aceasta s-a amestecat
Și în acest moment, printr-un proiect așa de simplu, așa de predictibil, așa de frumos cum este Via Transilvanica, ele se pot uni oriunde. Președintele Tășuleasa Social a anunțat și că porțiunea din Bucovina a Via Transilvanica va fi dată spre adopție voluntarilor care doresc să conserve potecile de munte, bornele și popasurile de pe traseu. Poate că cineva din Suceava se va întreba, oare ce caut eu aici? De fapt, care este povestea mea din Via Transilvanica? Și atunci eu aș zice că aeroportul este la Suceava, drumul mare este și trece prin Suceava, deci aici vor ajunge oamenii, gara mare este în Suceava, de aici se vor îndrepta către Putna și de acolo, de la prima piatră de hotar, se vor porni pe calea Transilvaniei. Dar poarta de intrare este totuși Suceava. Asta este unul la mână care pe noi ne interesează foarte tare, dar de mâine noi vom da fiecare kilometru din Via Transilvanica spre adopție și sperăm să găsim cât mai repede părinți adoptivi, care că eu sper să fie din tot județul Suceava, dacă se poate, ca ei o dată pe săptămână, o dată pe lună, o dată pe sezon să se ducă acolo și să ne ajute să putem să îngrijim acest drum. Va fi foarte imposibil, oricât de zmeu este fratele mai mic, Ușeriu Tibi, ca noi să putem să avem grijă de la Tășuleasa de 1400 de kilometri de traseu. Acum este rolul vostru, este rolul, pe lângă autoritățile locale, să găsim cât mai repede părinți adoptivi și împreună să avem grijă de acest drum. Pentru că el va fi folosit, sigur că la un moment dat vom putea să numărăm banii care se vor genera din acest proiect și atunci va fi probabil mai simplu să se întrețină, dar o perioadă, probabil 5 ani de zile, va trebui să apelăm la susținerea voastră, la ajutorul pe care ni-l puteți da, ca acest drum să fie urnit, să fie curat, să fie primitor, să nu se poată pierde nimeni niciodată. În plus, vara viitoare, Tibi Ușeriu va porni un ultramaraton de la Putna pe Via Transilvanica pentru a promova drumul care unește. Mă bucur de prima ediție de alergare care se va ține pe zona din Bucovina și asta va fi undeva la începutul lunii iunie, va fi un ultramaraton, deci va pleca de la Putna și vom iniția partea asta de Via Transilvanica în alergare pe Bucovina, va fi un proiect pilot. Ceea ce pe mine mă bucură foarte mult pentru că este lucrul la care, să zic așa, mă pricep cel mai bine.